Salutare, bine ați venit pe acest canal și astăzi vă voi prezenta, cum spune și în titlu, un concurs între leu și tigru. Cine este mai puternic dintre cei doi campioni? Desigur, se știe că leul este regele junglei, dar după această provocare, concurs mai degrabă, vom vedea dacă leul este într-adevăr regele. Dar totuși, înainte să înceapă competiția, va trebui să ținem cont de anumite lucruri. Cum ar fi ce tip de leu sau ce tip de tigru va păși în ringul de bătălie. Pentru lei vom alege pantera Leo. Înainte de decide și ce tip de tigru va păși în ring, trebuie să vă spun că familia leilor nu este nici pe jumătate la fel de mare ca cea a tigrilor. Adică există leul asiatic, leul alb și pantera Leo, luptătorul nostru de azi. Pentru tigri va fi destul de greu să decidem, pentru că sunt mulți tigri, cum ar fi tigrul chinez, tigrul siberian, cel de Sumatra sau cel bengalez. Dar totuși va trebui să-l alegem pe cel bengalez. Pentru că nici cel mai mare sau mai curajos leu nu ar îndrăzni să se ia la luptă cu un tigru siberian. Dar tigrul este programat să ucidă, pe când leul să lupte. Acum vă întrebați, de ce oare leul pierde timp cu lupta și nu ucide ca un tigru? Leul luptă pentru că știe că familia îl va ajuta dacă rivalul e prea puternic. Însă problema leului va trebui să pășească singur în bătălie. Dar dacă bătălia ar avea loc în afara unei cuști, leul ar putea fugi, iar tigrul nu l-ar ajunge, căci leul aleargă cu 80 de km la oră, iar tigrul doar cu 65. Dar tigrul este mai rezistent ca leul și leul ar obosi, iar tigrul le-ar egala. Bănuiesc că acum voi vă spuneți, stai, dar leu nu mai are nicio șansă, fuge, nu, luptă, nu, zero. Așa că vom face o mică excepție, să spun așa, pentru leu. Leul e mult mai rezistent la căldură ca tigrul, așa că vom ține lupta în savană. Așa, probabil că tigrul va avea cu câteva șanse în minus. Se pare că cu savană, tigrul ar câștiga cu 75% șanse, iar leul doar 25%. Ceea ce înseamnă că leul va fi dat jos de pe tron.